vă salut. Acum știu că o să-mi iau iarăși comentarii, dar nici asta nu e funcțională. Încerc măcar să o aud. V-am spus, nu pornește. Curge benzina din rezervor și trebuie făcut o grămadă de chestii. Nu știu exact cum o să pot să filmez, că auzi să aud niște chestii pe fundal. Vezi la băieți aici. Dar, na, mi-au zis să mă apuc să o desfac. Cel puțin la partea asta mă descurc. Nu știu, probabil o să fie un film lung, de o grămadă de chestii lipite între ele. Nu știu exact ce o să iasă, nu mi-am propus nimic. Deocamdată mă pus să o desfac. Trebuie făcută distribuția, trebuie văzută ce curge, pe unde curge. Trebuie rezolvate chestiile astea, nu știu dacă vedeți, uitați ce mizerie e acolo. Scos termostat, scos tot ce trebuie afară. Dar na, nu mai întind vorba iurea, să-i dăm drumul și vă mai arăt pe parcurs să văd ce mai pot filma și cum pot filma.